Bună seara! Bună seara, bruții noștri mutritori! Ca fi Joy, ne aflăm ieri tu mabeta armânească și meatora seara avem un oaspi dit că se bolu Slobozia, de dit României. Numai lui este Mihailo Zicov. A revenit la România au mai mulți ani, dit Republica Macedonia din Chiari. Oaspida nostru mas ne vedă, mas ne afdă, îl plăcărsim dacă ali la video, tas putem să ne vedem și ducem aninti mobete armânească. Bună seara! Bună seara! Mihailo Zicov, Mihail al Sărcăcean. Așa înțesești că vrei să-i părăstăsie atora seara. Să spun da o lucru prota și prota dizărțina tali armânești, eu te amintași cum crescuși, după aia priti primnași pe toată lumea, prin duniauși cum de ajunsești alții tu că se bolo Slobozia. Prota și prota, cum zisim, zburănă-te zărțina tale armânești. Da, Florin, bună seara! În primul rând, prota și prota, voi să spun că numele al Sărcăcean este numele meu adevărat. De la noi, pe scurt, m-ar să spun cum se schimbă numele de Sărcăcean, Zicov. După al doilea război mondial, s-a dat recensământ la noi în Iugoslavia. Misurarea oamenilor. Da, misurarea oamenilor, da. Și tu chirul de război când a fost, muri și papua meu, muri și lalia meu, care avea vreo 19 de ani. Și a rămas tate la vreo 6-7 ani și cu două surări și baba. Noi așa îi zicem, Maia, cum ziceți voi, baba, care ea, în afară de armânește, ea nu știa altă limbă. Și când vine la întrebare, Serghie atunci adra lucrul ăsta, și la întrebare zice, numai, cum vă numă? Și a zis, al Sărcăcean. Da, și numai este a zis, nu, Aușlu, cum era numai Aușlui? N-ai mai bătrânul care era. Păi zice Zica, Zicov. De azi vă schiți Zicov. Și s-a lăxit numai. Și s-a lăxit numai și pe lângă aceea îi schimbară și numele numai ei. Iau o cheman Pica, nume armănescu. Nume armănescu e. Da, și când o întrebară Ghini, pe tine cum te cheamă? Păi zice Pica. Nu are și nume, ți Pica. Vă se de azi Iovanca. Atunci multul la modă era mi-a saltit-o, Iovanca. Și ea, ziua de azi, pe cruce scrie Iovanca. Dar care nu știa armăi Iovanca, o știa ca Pica. S-a fapta și tu multi fumei armânești? Este lugurii? S-a fapta tu multi? Da, toți armâni, între Flori, armânii care era puțin mai, cum să spun eu, mai la un nivel mai mare, nu se schimbară numele. Dar ăsta care eram ca noi, nicheam mai jos, da, cine spunea și adra părinții, dacă era și mai amărâți, mai săraci. Și se schimbară numele. Nicheamă cam avarvă, în cui era multă de armâni tu chirolațe. Așa este, da. Dar eu din mic știu când întrebam și eu acasă, că tati și mama și baba îmi spunea, vai când vă te întreabă vără, vă spun, eu escu al Culachi, al Gog, al Sărcăcean, al Zic, al Sărcăcean. Și eu ziceam, dar ții lucrezi tu, ție este. Uite, așa astea, și s-a întâmplat, și s-a întâmplat. Ei îmi spunea treaba asta. Ca tine ești soi cu tuțaței cu numai Zicov de acolo din Republica Macedonia din Chiari? Nu are. Nu chim. Noi eram sărcăceani, alții din ei era altfel și da Zicov după tuta și ca noi, după Aușlu care era, Zica la băgară numele Zicov. Nu chim soi. Cu unii din ei e cu soi, dar nu cu toți. Ok. Da. Așa sfati. Tu istorii, lucrurile sunt umintite. Da, și puteam să schimbăm de poaia Sărăcăceanul, dar să spun sincer, n-are care și numele ăsta și armasea și tora și... Da. Ok. Tu părăsă seara ți o adrăm pe Facebook, adus-mi aminte că te amintași tu Hoara Agibegovo, pe armânești Agibec. Eu este Hoara, eu să află. Da, unul ei în 1961 mi-amintai Agibego, cum zice la noi, armânii știu de Agibec. Agibec nu era o hoară mare, să-mi mint eu și doi ani jumate, acolo după aia ne mutăm tu altă hoară, și de cotul că să bă știp.
atunci eu zic că eu după aia mi duceam, arma să le dau tetii de mele acolo și mi duceam cafea și le-am tută veara acolo. Zic că era mașhoară armânească, mași armâni erau. Până atunci era hoară turcească, dar prin anii 50, turcii de la noi, toți zirătul Turchiei și toate casele țările în cuprare armâni. Și era mașhoară armânească, mai multe tai fioli, țin minte, nică, chiar dacă eram mic, zățeam acolo, banam noi sărcăceană-i, vrișcă-i, papulea-i, mușata-i, arabci și alții, dar și țin aduc eu aminte. De care era hoară armânească cu Pisipsescu că se zbura armânește în hoară. Maș armânește se zbura și vreau să spun un lucru care este interesant, că fratele mă mare ca mine cu 4-5 ani, el, exact când a ajuns Chirolul să facă școală, să ducă la școală prima clasă, prota clasă, noi ne mutăm într-o altă hoară, eu lucra tati la una mină. Și aceea nu era hoară armânească, era hoară de mamutul de vârgări, macedoni slav. Și armâni, cred că eram mași noi. Și el când îți duce, el lipsea să ducă la sculie, el nu știa altă limbă. Și învățătoarea... Mași armânește. Și învățătoarea e greu. Al tati zice, băi, omule, tu nu știi niciun zbor, zici, ce adrăm cu el? Păi, să știi, zicem, lasă-l și adă acasă un an, să înveață și după aia la anul zile. Și ea și el chiru un an, după aia că ți-l la 8 ani ducă la sculie. Maca titine duchescu că funicheamă malișor, că de mi-erai mai mică, dar dusi o altă hoară. Și mine fu malișor că când căța eu să zburăsc cu eu eram într-o altă hoară, dar zburam și armânești și limba slavă. Și chiar când după aia ne mutăm tu ca să vă știi, Tolantă hoară și numai 2 ani, și la vreo 4-5 ani cât aveam eu, ne mutăm tu ca să bău, știi, și eu acolo, dacă aveam mași soț de lanță, nu armâni, când îmi duceam în hoară, Agibec, și nu prea vreau să zburăsc cu armânește. Și ficioria lanță să aduna, vrea să-mi bată, țin minte, țin zburam armânește. Da, și acolo ei țin minte, eu eram mult ghinite ficioria, i-am învățat sculii fratele meu Naima Marli, care i-am învățat sculii, dascălul care era, nu era armân, dar zbura armânește mai ghini ca noi. El îmi preda limba slavă, dar nu era problemă să-i înveață pe ei că știa și limba ețea și limba ețea. Masma, că se avă zbor, putea să zburască mult ușor cu ei. Da. Cum era, nu știu, bana, tu hoară, toți el chiro, ți-ți adus tine aminte de bana de hoară? Bana tu hoară era bana ca la hoară, ani avea multul hari, ștețea, vreau șed câte 1 mes, 2 mesi și le-am acolo, veara când eram mic. Eu avea care multul, avea până lângă noi un părâu, mi duceam cu verii mai mări, la pește, la pescu, acățam pescu, era multul ghini. Să fțea și nunță, dar nunțele nu era, să-mi mint, eu cât eram mic, nu era cu formații, nu era cu scânta mași din gură. Scânta Duneaua, ți s-a adunat la nuntă, cânta Duneaua, da, și cânta polifoni, mult anșat. Toră când mi-aduc aminte, mult anșat. Era, nu contează că nu avea muzică, nu avea... corul la fel îl juca și cânta din gură și juca. Nu avea vreo actare, vreo instrument? Nu avea. Mașa și cu boața. Mașa și. Când ne simtura, tu că să bă, atunci că țară nunță cu muzică, cu formații, dar era muzică de vârgări, care mași una melodie dau la una nuntă armânească, scânta armânească, țin minte eu, Crec, Johnny Crec, tu Vana Diani, n-ai câteva care cânta mași cântiți sărbestă. Așa este idea ca asta să este ștora, i s-a lăxițiva la nunță. Nu, la nunță tora nici-am scântă mai multul, armânește. Cântiți. Dar eu voi să spun că acolo căsăvălul nostru, nunta mea, care fu în 1987, anul, fu prota nuntă cu mai multe cântiți armânește, tiții. Tețea că nunul a meu era de o determanie. Și tispetea lui, că eu până atunci îi neam tormănii... Îmi tora să spunem și numai anul lui. Da, el, Dumiartul, nu bănează, muri, dar e Stelica Sărcăceanu, știi, multă Dumiau știi, de Slobozia, da.
El e nu a meu și voi să vă spun că când vine el, era greu atunci să vină din România, din Iugoslavia. Așa este, era nicatul comunismul și era multă Da, zori mult spus de greu o era. altă Vasilie. Da, dar el îndreaptă și vine eu cu Luna, cu frasul, cu mai multă vine rămână 7-8 persoane care era mare lucru atunci vină la nuntă. Și prota nuntă care a avut mai multe cântiți armănești, te că eu când veneam luam de la casete, atunci era casete de țea liniștli, și cu cântiți armănești, cânta Vlahos, cânta, țin minte eu atunci, Pindu, del Vechiu, Lupci, și duci acolo de țeali casete și angajai una formație, eu la acordeon cânta un armân. Doar el este auzi. Și zburui cu el, zici, vă iau pe voi, dar mașcara slăvesnică este melodie. Și el mă înviță mică paținții melodii și cântiți armănești și le cântam la nuntă, fonșat. Lipsea și zicem și că în vesta ți este armână și mai să spui niam de țisoi este. Da. Prota nu spuște mine, tati, cum zice atât de la Sărcăcean, mama este după tati de la Dandani și de la mama ei de la mama ei. Avem mama ei, la mulți, sunt verii mei toți. Și miarea mea, Nicuchira, ea este după tată de la Jambazani și de la mama ei, de la Tugara ei. Sănătoși si bătuți, tută soia. Hristos. Ti dusești la sculi, dapoi a chicăsescu că proteli clasile ambițați și tu că se băluști. Da? Și dapoi la facultate nisești Scopie. Iar țiva de Arad, ca tu chirolul ațel, tinerii să-ți ducă să înveață mai mult, să ducă tu facultate, ei era puțini ți-ai zis duțea mai largul cu ambițarea. Deci, prota, eu când ajung și tu ca să bă, după un an, doi, lipsea să ne cu sculii. Noi, maca nu aveam mult săpărați, am cumpărat casă la marginea Casăbăului și acolo era și cartierul de Ghirță. Acolo tu măcălăul ețel cât să avea adrată sculii n-au sculii. Adrată chiar îi zățea Iosif Broz Tito, așa era denumirea, și pe mine mă îngrăpsiră, în urmă era mai aproape acolo și mă îngrăpsiră să ne exploțea sculii. Proti 3 ani am vițat acolo și la noi de la clasa 4 s-a învățat limbă străină. Ania fără care scană să-mi spună ce limbă să înveți, că toți asculii s-a învățat franceza și rusa. Ania nu avea care nici franceza, nici rusa. Dar tu i-am zis că rusa amintiescu că era apropiată ca limbă slavă. Nu, era apropiată, dar nu avea care. Nu știu câți cam, nu îmi băga în cap lucrurile tale, dar și așa îmi vine în ea. Și mergi singur, fără părință, fără frați, mi duci singur, mi-a îngrățit tu sculietul de centru care era considerată mai bună sculie și el pot să învăța limba engleză, că eu vreau mult limba engleză să înveț. Da, de eu la vârsta aceea, care nu-mi băga în cap, nu știu. Și, deci, pot de pisi clasa 8-a, clasa sculie, și după aia, nu știu, tiții, frate meu, am învățat liceu tehnic și eu acasă, frate meu mare. Și eu acasă, când adra proiecte, când socotea țeale, pe mine mult mi-a trăgea. Și când vine să scriu la liceu, alerg și snec la liceu electrotehnic. Nu mi duci la gimnaziu, cum ducea toți elevi buni, că eu eram elev foarte bun, dar nu mi duci acolo, nu mi-a trăgea, deci la liceu tehnic. Liceu tehnic care era tu Căsăbăul nostru. Și după aia era normal, de la liceu tehnic, să-mi duc la facultatea electrotehnică, nu puteam să-mi duc pe iată. Ok. Acolo în hoară, maca era hoară armânească, prota hoară, eu te amintași. Da. Și era învăligat de armâni, mindiesul că era mult lișor zbânez și să duchești să așiți ca tu în afară, armânească. Acum, cum era de-apoi, unde nisești tu liceu, tu facultate, cum era mutrița armânii de aceea lanță de învârliga, ți nu era armâni și care era mai mulță. Da, deci după aia, cum să spun eu, soț,
cum să spun, soția noastră, care erau 6, 7, 8 ciorrașița de la Suțata, eram numai 2 armâni. Alanță nu era armâni, am să spun că nu are, nu duchi că nu ne vor. De multe ori ei era și invidioși pe noi, că noi eram mereu, la sculie eram dintre cel mai buni. Da, dar nu cu, cum să spun eu, nu ura, nu era, Suțata era adevărată, fără problemă, da. Va chisați multă ghine, un cu... N-a chisam multă ghine n-a chisam, da. Și tu mă călăși, pe sculii și prin oraș, când ieșeam tu Căsăbă, nu era problemă, nu era discriminare sau așa ceva. Și pinduiesc că Idghea fu de-apoi aș la facultate. Iar nu fu ahăt zori, achi că seara cu oamenii de Amvârliga. Nu, la facultate, noi, eu scopie pe facultate, avea și de țărbii, că avea studenți care din Macedonia ducea la Belgrad și invers. Avea de țărbii care inea, de sudul Sârbiei, care era aproape de Macedonia, care inea la facultate acolo, aveam și albanezi, aveam la noi mintitură mare asta, aveam și turți, aveam, dar și vârgări, și noi armâni, dar bine, la facultatea mea... Cum zbâna tu, Vasilia, Macedonia din Chiari, cu țari numai, cum zbâna tu chirolul ațel? Era un chirol bun? Te duneauă? Tu chirolul, până în 1990, zbâna nu ghini, mult ghini. Când îți spuneți, eu spun cu toată responsabilitatea, pentru că eu bănai până la vârsta de aproape 30 de ani cu țara aceea și eu zic că am dreptul să-mi dau, să spun cum zbăna. Zbăna mult ghini, eu ineam tu chiroul cel ștormanii, până în 1980 ținții, până în 90, eu ineam cafeana o oaspe. Și cum să spun eu, era diferență mare. Ok. Avem una întrebare. Mi-a greșit să spun că mutritoria noștri, ama ei știu, de la Alanti Arăț, da. De la Alanti Moabeț, că poți baga întrebări. Sunt video-ul ți dezvârtești live da. Pe Facebook și noi le băgăm așa pe rad. Avem una întrebare de la Stavre Mitraș, da. Care întreabă desi iniții la voi zburai armânești și desi are sculi pe limba de mumă, de dadă. Tu chiroul meu, niții aproape toți, nici când eram zburam armânești. După aia, cu cât trecea chirolul, zicem nipoții mei, care sunt acolo, nu zburăsc. Și din nici nu zbura. Asta e și vina a noastră, poate, mai ales al tatei și al mamei, care toți crescură în casă cu noi, nici ei nu zbura armânești. Nu-i vină la fciori, e vină la părință și la papăni. Am ideea că sfații e un lucru cum ziceai și că când te ducești o lantă hoară, eu nu bâna armâni, și te turnai în hoară, te duceai nici în paraxin să zburăști armânești. Posibil și asta unei sfații. Duchești să ază una turnare câtă limba armânească, niheam, și tu Macedonia din chiar, nu. Te minimă, te alanță. Te alanță, dar ți bânează acolo. Te alanță, florii la noi are vără inghiți, ani poate și mai multul. După 1990 s-a dus în legea facultativ să înveață limba armânească. Și ziua de azi, tu ca fi un sculie are care va ducă facultativ să înveață limba armânească. Ciudie asta, când aflu eu, că zicem dacă clasa are inghiți picioriți, poate ținti 6 sunt vârgărici care îți duc să înveață limba armânească, dar sunt armâni care nu-ți duc. Și ori armâni care nu-ți duc. Asta nu e lucru bun. Ți sfățem, pe asta calăhim. Da. Achi că si de-apoi că nisești tu facultate, lucrași niheamă după ți vitiziși facultatea, acolo, tu Vasilia uite amintași. Mai vrei să spui niheamă ți lucrați și de-apoi să ne spui cum luași și apofasea să te duci Germaniei și câți Germaniei. Da. Când îți depisi, până îți depisescu, ultimii 4, 5, 6 mesi lucrai Scopia la aeroport, dar nu aveam nici diplomă, și lucrai la aeroport cu grupul cel care era pompier.
șeful destințarea a focului. Da, șeful lor era un soț de meu bun și el mi-l lua acolo, de parat buni om, dar lucrai 6-7 mesi și el îmi zice după aia, chiar dacă de pisici, dacă vrei, Armânia o zice și vă să ajung de mare. Nu, zic, nu, fug de oa. Și zi acasă, la noi în perioada aceea era, i-am greu cu angajarea. Plus că eu nu-ți aflai ușor de lucru. Da. Și plus că eu lipsea să fac și armată, că eu fui ultima generație, așa, care ți-a facultate și după aia armată. După mine, după liceu ți-ai armată și după aia ți-ai la facultate. Și 85 anul neș armată, și zui aproape un an, 11 meși, și era noi care eram cu facultate, și după 86 mi angajai la vreo 40 km de orașul meu, căsăbălul meu Știp, era altul căsăbă mai mic, probi Știpițății, și care avea poate pacienții taifi armâni, dar horurile în Vărligă erau mulți armâni, dar tu căsăbă mapțăi. Ținți 6 dații, familii poate avea taifi. Și acolo e un oraș, eu are complex de mină de plumb, fabrică de baterii, de acumulatori, și eu lucrai acolo cu complexul ățău, eram responsabil, mi băgară stația de pompare a apei, care îi spompau la înălțime de 280-300 de metri, era o stație foarte mare și foarte performantă, care îi pompa apă, două sisteme era, una apă industrială și una apă potabilă. Și tu acolo 4 ani, dar ți-am navetă cafețul, era Zori. Da, cafețul, Zori era, da, și după aia sfeate și cior, nici când e asta, știi cum e asta, la iaturi, una alta, și nu mai puteam să stau mai mult și mi-i turnai cu căsăbălul meu, mi-aflai lucru la Sere. Sera, la noi are multe serii, avea și atunci și tora le are, dar Sera asta era mai mare, Sera toată fostă Iugoslavie, era Sera de 18 hectare. Și eu răspundeam de energetică acolo, lucrai aproape 2 ani și s-a întâmplat Iugoslavia să cață scadă, să spargă Iugoslavia, și în 1991, când a cățat polimul și salarii mult uniți era, nu mai puteam să rezistu, și atunci luat și apopația de Zori, mi duc în Germania. Da, eu am soră în Germania. Singur? Zici singur, Prota? E cum? Singur neș. Deci eu am soră în Germania, nu degeaba neș în Germania. Aveam soră. La Soi. Da, la Soi, da. Care se mai place acolo. Fu greu, mult greu. Atunci Iugoslavia s-a sparsi, Macedonia ca stat dispărță, dar nu prea era precunoscut de cană și, cum să spun, riscai multul. Eu aveam viză de ședere acolo, dar nu aveam viză de lucru. Și lucrai 2-3 ani, așa zic, la negru. Pilaia, da. Dar, cum să spun, și zuit 2-3 ani, 3 ani aproape și zui, ineam la 5-6 meși acasă, singur fui, nici era, când zi eu tu Germanii, nici Lufcior, care tot era iatur, atunci avea 2 meși. Și nu puteam să iau pe ei, că eram și la Pilaia acolo, și când mi turnai, eu lucram în Germanie, dar cu mintea eram zin Tormanii. Adică de atunci. De atunci mindeam zin Tormanii zbaneț. Nu tu Macedonia, îmi se pare că, nu știu, așa că eu mi-am vițai, altă treabă era când era Iugoslavia, una țară mare, una țară bogată, una țară Vasilii mari. Macedonia și ziua de azi îmi se pare nică, că dau 3 județe de noastre de oameni. Nică și, nu știu, oamenii simt că mult mai gine decât una țară nică. Achixesul că aveai venit și în intima multe ori tu României, de, nu știu, cunoscuși soia, da. Și vai tu soia te trapsi cât încoa, geamlu, te trapsi cât soi. Da. Păi mulți mă întreabă, băi, ce tu nu ești România, ce nu ești Bulgaria, nu ești Ucraina, nu ești Moldova sau Polonia sau Cehia, tu țările astea. Sau chiar Germania, că erai acolo.
Că mi trați istoria, da. Da, și eu mă întrebam că ți nu dănăsiși București. Amatora că înțelegi că nu-l luat tău era de acolo din Slobozia, a că găsesc cu niheamă mult mai alișor, va era mai efcula să curhești un lucru, tu un loc, eu știi că poți să îndrupât un chiro, barim un chiro, de oameni ți-i cunoști. Eu protă când vin în Slobozia și mi-au care de protă și eu și tot răspund, de mine Sloboziei n-ai mă înșat oraș. Nu zic eu te București, nu zic te Constanța, da, tot sunt. Și ăia orașe mari nu ne-au care, țară mare, da, ne-are care, dar orașele mari nu. Și Slobozia, a cât mult nu are care, nu știu cum spun, nu mi interesează altceva de Slobozia. Ei, nici ora, că să bă, nu-i problemă. Cât văroarea în greacă mult oameni ți bănează acolo și poate să se pară un loc mult mai amșat de tia oamenilor cu care n-am dămusim tu loc la țel. Da. Și eu pistipsesul că Dimi avea acolo soi și s-a drat și după aia soț, sigura că te duchești mult mai gine și se pare mult mai amșat locul lui Iuhie aproape de oameni vruți. Da, și asta, eu am soi Slobozia și din partea lui tati și din partea lui mami. Din partea lui tati sunt sărcăceanăi, care sunt majoritatea la Slobozia, și din partea lui mama sunt mucranăi. N-ai mai aproape soi și mamai. Ok, am avea stații zisi când i-a spusești că vrei să acați calea cât România. Păi, nu prea zisi ea mare lucru, dar ideea noastră era, să vă spun sincer, când cumnești în Germania și 2-3 ani, nu zic eu, și ai și niște parați frumoși în Germania, zici, băi, tora, parazi eței, nector, mării, e mai mulțesc și mi torn înapoi. Așa mi-nduia. Aminduiai zi scurtul chiroaua, nu? Scurtul, da, câțiva ani, da. Și Nicuchira te ți-a zis, întoră mai că închisești calea ți-a, dar după 2 ani și ceva, viața mobetică, deja eu intrai, au avut niște afaceri, niște lucruri, nu mai puteam, gata, fost înapoi, plus că la noi situația era mai greu și nu era ca știi. Asta vreau să spun, că nici România, a curhită anilor 90, nu era a hătlișor, nu era a Zahari și... Da, nu era, dar pe mine fu una provocare și când dacă ți-ai spus credoa, era greu, normal. Chiar prima companie, când o drai, unii n-au dat simții, o drai asociat cu un verde meu și era greu. Avea lucru, dar era greu, nu era lucruri băgate cum lipsește, tu e altă trulie, deja tu să-i mult mai ghini. Viniși singur, taifa când îți vine? Vin singur și la dau stămâini, zeam acasă, ineam iară, ineam și taifa vine prin 97, deci după 2 ani jumate și o dus taifa, o dus prin August. Era mări, avea crescut toate Chiropii Stipsescu și cum duchiria asta alăxerii? Nici piciorit, ți zică. Marli avea de pisită, el a căță agonia la sculii la 6 ani și ceva și avea de pisită clasa 3-a la noi și n-ai mai bun elev. Nu tu clasă, tu generație și Nicu acum avea drata clasa 0 și când vine oa, lipsea să o băgăm clasa 1, prima clasă, prota clasă. Și el fu mai lișor, de Marli nici fu mai greu, că nu știa limba, vai. Nu știa limba. Eu i-a dus în august, cât putea să înveață, în afară cu fiorii, pe un mes. Să învețară câteva zboară. Și când a cățară la sculie simnă, cu Nicu nu avem probleme. Cu Marli avem un mes, 2, avem probleme. Vrea să toarnă înapoi, că el nu știa ceva, tu știu, el nu știe, nu știu ție. Și avea lăsat și soția acolo. Și nu atât pe soția, era tiții, că el era învățat la noi Sivă n-ai mai bun. Și era Zoris duchească din oară că numai tăiastea cel n-ai mai bun. Da, când a întrebat învățătoarea o întrebare simplă, el muta mâna, el obișnuit, el protă să mă smută mâna. Nu muta și plângea ca fițu, dar după aia un drept în guria, învăță agonia și limba și fu elev bun. Câteva oară când o hibăgat tu mare Zori, este vai ca magini, că și ți cam agonia, înveți lucrurile. Așa, decât când asta e așa mai... ca și era știe el. Da.
Lipsește să țem că tora doi ficiorii aia în drepță, ca ești nipoți și îți da Dumnezeu zină șalță. Da, Dumnezeu, da. Nu știu, mari lipcior la acolo, de adun cu tine, slobozia, tu business, mari lipcior, o cheamă Alexander Zicov. Da, el este însurat de vreo 6 ani. Are o fetiță amșate. Deci eu cu papul. Da. Și Nicu Cior, el i-a însurat și el de anul trecut. El e iatru la București, la voi zi el de oa. Lo știm mult în Ghini, Cristi, și ne hărsim că l-avem aproape și că ea s-a însurat și cu soață de-a noastră de la Tinerea Armânească. Știu, da. Gina e fată mult bună. Și așteptăm tora de ei să mărească nipoții. Taifa, da. Cum duchești în armâna de acolo de Slobozia, anda, erai tu ahurhită? Dimi eștea, în doi aveai soi, eștea, mă amintesc de apoi dragi și alți soți. Da, eu agonia dragi mulți soți, care și ziua de azi ies cu soț cu ei. Deci de mine era mare ciudii când vin protaua, că toți armânii, pura mașa armâneaști, era suțată mare între ei, zicem la noi, tu că să vă știi, eu mă cunoșteam cu armânia cei care era soț sau ver, nu cu toți armânii. Dar când vizui, toți să știa, la nuntă să aduna toți. Deci de mine era un lucru mare, poate și ți-am trapsi mult Mihotărescu să rămână azbăneț. Ok. Și cum tricură anii, cum vezi că duți armâna de acolo? Cum duc anii, armâna și de cloș de oar nu sunt țigini. Nu-ți poate. Eu așa minduiesc. Eu ved tora la mulți ver sau soți care i-am aua, ficiuriții nu-i cum era ninti. Și mi torn înapoi la noi, vreo 40 de ani, așa și la noi era. Și eu zic, în afară din nunțălii, care de lihea țin armâna mea. Aduc duneaua de adun. Da. Alte lucruri sunt care... Nu știu, ce putem să adrăm? Ți minduiești să tine că lipsește să adrăm, te-ați ducă lucrurile ca magine. Că nici nu poți lăbați zorea. Lipsește, îți duchească. Da, eu tora am probleme cu nepoata. Deci nepoata, eu îi zburăsc cu armâneaște, mutrește la mine și sunt capul. Tora ți-e dat. Mi zbat eu să înveț armâneaște. Ea va să înveță. Eu zic că da, e greu. Mas leavdă zboarele așa. Cafețu. Eu zic, nu-ți mai răspund dacă nu-mi zburesc să armâneaște, nu-ți răspund. Și după aia, puzi de la mine. Dar eu zic că va să înveță. E greu, dar asta e, macă părinții și auzi și nu zburăsc cu niții, e greu. Așa este. Da. Că aducești borul niheam de armânami. Tine tot și tu ani de Sony, andrupuși și activități de astea culturale, ți sadrar tu armânami. Și companiile atele zicem că nu sunt atât multe mări. Și sunt alți armâni care au mult mai mulți supărați și nu-ți minduiesc să ajută partea culturală armânească. Ți lipsește să adrăm. Cum să-i cântă Sima Lanță? Așa este, fără ai dreptate. Companiile mele nu sunt mari, nici nu sunt. Dar afară de că sunt mari, cum sunt alții. Dar ai mare lucru și vrea cât tu vrei termăi. Nu-i vorba că când sponsorizăm, noi nu sponsorizăm miliarde. Sponsorizăm și noi acolo cât poate, dar este important... Zic că aței părații de știni, atunci tu chirolul andai de deș, că țară multul loc. Dimi să scoasi și catalogul de la expoziția cu zucripsere armânește, ți să nu București și vrem să Hristos simnica unu arăti, este lucru. Nu-i problemă. Și eu îi spus și lui Cristi că el e mai mult cu voi acolo, oricând aveți problemă, chiar și știu că primăveara când îți duseră fotbaliștii, când îți duseră armâname, joacă la... Care e armâname? Da, nu era problemă și îi spus și lui Cristi, oricând când aveți nevoie, îmi spuneți, nu-i problemă, cât putem, sponsorizăm. Să știi că noi nu greșim.
ținem minte molto bine questi lucruri. Ultimamente noi să vă ajutăm. Noi sponsorizăm alte lucruri, doar termonami. Cum să sponsorizăm? Da, Dumnezeu și zine și alți mulți arada de tine, că este da, vreari. Dacă vrei armaname, vă să ajut. Dacă nu, este armând, dar sunt uși armâni care, din păcate, nu prea se implică, nu prea vor să zic. Da. Din casă. Da. Tu zbânează și ca fi om cumva e în mindiarea ța bună. Așa avem nădia că vă aducă Dumnezeu pe mindiarea bună, mă aproape de armâna. Τώρα să ne spunem da o lucruri de companiile le închisi și ți le băgași pe cicioare ați România și ți lucru a dat reale. Deci, cum vă spun, prota în ei n-au ținții, pardon. Dragi companie, atunci și era, nu puteai singur să dar companie, lipsea cu un cetățean român, dragi cu un verde al meu, tot sărcăcean, și chiar și numai companie Inideco, Sara Pac. Sara Pac, de la Sara Pac de la Sărăcăceanu și Pac de la Pachetică, deci și atunci eu tot la Tubană ne-am avut care multă producție. Și atunci, deștisem în fabricuță la guvernul, adram cutii de carton. Eu aș fi duchii, când vin, eu am utrii, mai dă și tău lucru interesant, pentru că are multă dăneauă, lipsească cutii. Multe fabrici de in care băga conectele tu cartoane de in, tu cartoane, fabrici de ulei, care uleiul atunci la fel băga tu cutii de carton. Da, nești tu grăția, fai utilajele, la mâna a doua le fai, că atât parat aveam noi, și aduci utilajele, a câte lucruri îmi simnă ghini, lucrăm vără paținții ani de adun, și după știi cum este, ver, poate și frate si v-am lucru amestecat, așa, nu ne încășem noi, dar ne despărțim, și atunci când ne despărțim, îmi dau ei unul, mi duc și capul, zici, iară ți la producție să dar. Că măcar de la sim, nu mai nești o maninti, că mi-am acățat și cu comerț, cu cereale, cu asta și nu mai nești fabrică mai mult. O de la sim fabrică și o închisim. Și atunci, nu știu cum, eu dacă umblam prin Bulgaria, peste tot, mi-a avut care să dar sucuri carbogazoase. Și te ți-a drai altă companie. Verde astea dulci. Dulci, da. Sucuri de toate feluri. Fanta, de țeale. Și te-ți-au drai compania Balkan Drinks. Fui inspirat de atunci European Drinks, era firmă imensă, mare. Era lipsea și Zencă. Era o companie mare. Da, Nicăzancă Balkan Drinks. Da, dar nu știu dacă lucrai un an jumătate și nu prea... Nu imna și cahătghine. Nu prea imna lucru și după aia, dacă ți-ai mai mult să lucrezi pe comerț, cu cereale și cu untulemnul n-ai mai mult. Noi lucrăm cu untulemnul tradițional de vreo piste inghițani. Cu cereale țem Iptu. Cereale Iptu, gărnul, stănciu. Ți-adrai, îl purtai de-a acolo, ți-adrai cu el. Da. Atunci compania era mică și doar cumpăram de la producători și vindeam la exportatori, la fabrici, la mori, eu aflam. Și de-abia când mare lipsor, când lipsiți cu ei, vine la firmă, la companie, și până atunci mi se părea că eram deja, cum să zic, obosit pe armânești, căpăit de multul lucru, de multul lucru, și când vine el, parcă nici am și îmi dea de silă mai mult să lucrăm, ca el îmi zice că nu vă slugă, eu ziceam că vă slugă ori la București, ori în afară, în străinătate, cum fac toți ciorii, de el zice, nu, tată, eu voi lucrez cu tine de domn. Și atunci apucăm să, acățăm și cu transport, că până atunci eu când vindeam și untulemnul, când îmi cumpram și vindeam, ca eu când zburăsc cu de untulemnul, zburăsc cu de untulemnul cu cisterni, nu la cunet. Nu cunetă, nu. Mai la cisterni, da. Și luam cu chirie cisterni și atunci zici, nu am ce să dar vas, îmi cuprăm unul cisternă, dau a noastră. Și îmi cuprăm una, dau, 3, 4 și le trăm răzați. Și tot chireul cel, îmi cuprăm și niște camioane cu care sportăm iptul și cum zici tine și gârnul și țețeale tuti. Dar isla meu de nică de student,
așa închisam eu, când restul Germania mai multul, în Germania, ziceam eu una zi că răsam firmă, companie particulară, ca mai citeam, mai găseam ce se întâmplă cu firme, deci nu mi bazez maș, ziceam, pe una branșă, pe comerț, nu. N-ai mai gândit dacă am și comerț, și transport, și producție. Ați distribuit mai multe categorii. Mai multe. Nu îmi năiesc, vă țin la lantă. Nu îmi năiesc, vă țin la lantă. Așa îmi duc eu. Și eu și ca la părați, ca să nu ți bați părații tu sunt un loc, lipsește să-i basă mai multe locuri, dar zină averea de mai multe locuri. Eu zic că îmi îndui ghinii, dar atunci când îmi îndui ghinii, eu nu îmi înduiam ca lucrul ăsta voi se întâmplă tot România și tot România ca să închidă lucrurile cel, nu 3, sunt 4 lucruri. Adică pe lângă toate acele care eu le drai, tora am în cap nica să-mi cuprăm o fermă de loc, de lucrare, agricultură, atunci eu zic că adrai lucruri și poți să mi retrag și să lucrează tineret. Vrei să dormi iară la hoară. Una fermă, nu mare, 4-500 de hectare, eu zic că vă să rușim aia este, să luăm una și să mi tornă la hoară, tu știate și la hoară, da. Este bană bună. Aerul este cam achischin. Bună, delicie bună, da. Are și mâncare cam bună. Și horle, eu zic horle și este Baragan care sunt horle am șate, dar mai ales horle la munte. Acolo nu mai ziceam. Acolo chiar v-ați banat mai mult. Așa, da, Dumnezeu. Da. Să știi partea asta de a da părmătii cu Egiptul, cu transport. Știu că ai și una parte de producție. Asta parte de producție ți va zică, ți adari. Deci, ți scos Dani. Da, doar vă să spun, producție, când intră România în Comunitatea Europeană, îți băgar niște reguli care la fabricile de ultulemnu, și la Slobozia fabrica, și la Lehliu, și la Buzău, fabricile astea mari care armaseră, când prelucrează ultulemnu, prima fază este de la slânciu să dară ultulemnu, brut, nerafinat, și știi ca subprodus iase șrotul, care îți dă hrană la animale. După aia, ca una turlie de cuprii, zicem. Cuprii, da. Ți-ar rămâne de la adrarea untulemnului? Asta e cuprii uscate astea, da. Și după aia, când untulemnul nerafinat, brutul, când se rafinează, iară rezultă iasă una cuprii, dar e cuprii umedă, nu iasă uscată. Cupria aceea are denumire soapstock în limba engleză, din limba engleză e asta. În limba română nu are. Una turlie de săpune, să zicem așa. Mucilații sau nu știu cum, dar exact denumirea asta e soapstock. Cel soapstock, care nu sunt cantități niți, îl luăm noi și cu fabrica noastră, care e tehnologie și instalație tută, să dă după mintea mea, cu oamenii de la noi, care sunt angajații, noi dăm și dăm un produs care zice, iar zic armâneaște, nu știu dacă are zbor de asta, acid graș, sau în engleză, fatty acid, da, așa. Este un produs mult captat, și este captat mult că el este un produs limitat. Nu poți, cât ai cupria, cât vă să dar. Nu e ca un tulemnu, poți să dar zeci de mii de tone. Nu. Cât are iasă cuprii, atât poți să dar produs. Randamentul este vreo 30%. Zicem noi dacă luăm pe un mes 1.000 de tone de soapstock, cam cât luăm, 1.000 de tone, adrăm 400 de tone de produs. Și asta eu să filisești, asta trize, asta graș, tu ții industrie, poți să filisești. Da. Produsul ăsta, noi peste 90% îl vindem în afară de Europa. Adică Germania, Austria, Olanda, Polonia, Cehia. Auată România nu este atât căftat? Nu știe duneaua de el. Nu, treaba ciudată este că în Europa, toate firmele este, mai multul, vreo 80% din ce vindem noi, ei îl bagă la hrană, la mâncare, la prăvță. La prăvță? Da, la furaj, cum zicem noi. În schimb, României, toate FNC-urile, în loc să folosească asta, să-mi cumpără de la noi, ei bagă un tulemnu, care e mai scumpul.
aceeași calitate. Da, aceeași lucruri atâtea animale, că e baza acizi grași sau untulemnul, nu contează mult. Chiar un din Germania, un patron cu care lucrăm, este doctor în științe, el îmi zice că să se acizii grași de animalele prăvzile sunt cum este omega-3 la omului. Deci, dar nu știu de ce nu vor să complică de la firmele. Este mai scumpul de untulemnul? Este cam 60% din prețul la untulemnul. Mai ieftin asta. Dar de nu vor, eu nu știu. Da? Este treaba lor. Va să alăxească lucrurile găsite. Va să alăxească, sigur. Cu minitora crizile astea va să alăxească, sigur. Și după aia, cum zici, până la 80% se folosește de ecrană la prăvză și restul se folosește, una parte mare se folosește de biodiesel, să dară din el biodiesel direct, și una parte mică se face destilare, dar sunt firme din Olanda și din Germania care fac destilare la acizii grași ăștia, adică din acizii grași care avem noi, ei scot vărăținții 6 diferite acizi foarte căutate care se folosesc în farmacie, în cosmetică, în astea care sunt mult mai scumpi, dar este vorba de tehnologie mai înaltă. Da, îți pare mult interesant că este un produs și poate fi folosit mai multe turli de industrie și poate mult și τώρα sme λάβουν για noi chim mai mari producători de tărmănii, tot hectare lucru. Poate și mai larg. Adică luăm și Bulgaria și poate Turcia și Ucraina nu, ei sunt mai mari. Dar toate țările este balcanice, eu zic că nu are mai mari producători ca noi. Trăninte și lucru ambar să ducă lucrurile. Hristos. Mi se pare mult interesant, cu atât mai mult cu cât tora tu Europa îți bagă zburaște mult de economia asta circulară, de cum să folosești toate cuprili, de toate domeniile și să dar alte produse cu ele și ea tine a dar acest lucru. De la industria de adrare a untulemnului, ei un turlie de cupri, zicem, care este cea umedă, care de la adrarea untulemnului și cu ea a dar niscânti alte produse ți posibil felicite tu mai multe industrii. Cum zice și domnul Tușe când era invitat la voi, tu cu pria sunt după rații. Am avut dreptate, așa este, da. Va să-i căftăm, acolo. Da. Da, va să știi cum. Va să știi cum așa este. Da. Cum vezi tine, nu știu... Scuze-mi, pininga asta, tora, iar altă cuprii, la noi, la fabrica de Slobozia, la fabrica de Lecliu, produce biodiesel. Așa. La biodiesel, când îți face biodieselul, duc și ca un fel de cuprie, asta e glicerină. Glicerină, asta e glicerina brută. Noi tora ne dăm și altă fabricuță, nică nu-i dea din drumul, că marele specialist care va să-i da drumul, nu o dra eu, o dăm după altă minte. E piciorul din Ucraina, este un inginer, inventator foarte bun, dar asta i-a cățat cu războiul și de când a cățat războiul nu poate zină ca să-i dăm drumul. Nu, da. Glicerina aceea tută și noi mași vă chischinipsim, vă curățăm. De la glicerina brută, o dăm curată, care se folosește tută și tu mai multe domenii, antigel, că e mai multe lucruri, la multe lucruri. Și la fel este un lucru foarte bun, tot legat cu cuprie. Imeni de adun cu chirolul. Că este, cum zicem tu, Europa este la mare căftare să se adară aceste lucruri de economia circulară și cum poți să folosești toate turile astea de cupri, de adrare alte lucruri. Tora, nu știu, ți te întreabă altul țiva, de-ți vrei tine să spui țiva, ți nu te întreba eu. Eu dacă acasă vă spun, eu trebuie să câțiva să durăsc. Eu ca seara am dat drămni și provă, zicești că masa gățăm moabeta, o ținem toată noaptea, noi avem așa un sihati. Eu tora le spun și este scurtă și nu le spun și mai detaliat. Nu știu ce vă spun, iară spun eu, Timini deja, uite, lângă mine este și steagul Macedoniei și România, Timini deja România este, cum să spun eu, poate per total eu mai mult chiroiesc cu România decât
în Macedonia. Normal, Macedonia este cu faptul că acolo nu poți dă ca nu mitrazi. Mitrazi, mi duc acolo, nostalgia este, piciorii nu, dar pe mine mitrazi mult. Multul voi sex, mi ved cu soț, mi ved cu frații, mi ved cu tora de tora. Nu știu când vă să ușesc, mai mult nu știu. Duchesul că te duci ca fian acolo. Cum o vezi tora Duneaua de acolo? Cum bânează? Și Armânama de acolo cum bânează? Da, mi duc de multe ori, când pot mi duc 5, 6 ori, 7 ori. Veara asta voi 3 nunță maș. Dar pe lângă nunță, eu zic, băi, cafe stămână dacă aveți nunță, eu vă zic, nu-i problemă. Dar mi duc și. La un mes, 2 mi duc, șed, până stămână, acolo am casă, am frații sunt acolo, soț, mulță, soi. Salaxi bana? Câtă maghini, tora? Da, salaxi. Cum salaxește ăla, salaxi și acolo bana. E mai greu pentru că ea e țară mică, nu-i țară bogată. România e țară bogată, mult bogată. Mă pisipsesc că, nu știu, și industria va o avea cât multul și va este și zorii Chiduneau. Căzu, da. La noi fabricile mari ca și aua, cum fu prin anii 90 căzură, zicem că săbălul meu este cunoscut, eu zic că poate este mai mare centru de confecții pe Balcan, tu Căsăbălul știi pe asta ca Slobozia, ținză 60.000 de oameni, are peste 100 de confecții, de care n-ai mai mare confecție are poate 1.000 de oameni și n-ai mai mică poate are 10 oameni. Dar tu lucrează... Sunt companii teatrale strane. Mai mult lucrează lung. Le aduc Europa, le aduce material și ei maștadară, cos și aparate și petrec marfă înapoi. Deci, timieri, tu Căsăbă, nu are miari care nu lucrează, care va lucrează. Problema asta de bărbați. Și tot la țară, și bărbați care au nevoie de parați, îți duc și ei șed pe mașină scos. Care lipsă de mieri de lucru. Așa industria mare, căzu agricultura acolo, nu prea, afară de grădinărie, ceva care spația și culturile mari, cum sunt o Egiptul, gârnă, țeale, nu se fac pe noi. Au multul să-ți fac. Nu e locul bun, nu e ca oa. Are și alți emburi, armâni, de acolo cu care te aduni și te vezi aua, care ieșe de aua tu România? Aua, emburi, eu de când știu, eu ies cu între primii care vin aua, după aia că student armase Alexandru Costov, el știu că se ocupă la început să ne am legătură, tora nu, de mult nu zburi cu el. Alță armâni, zburăsc cu armâni. Da, armâni încercară mulță, vine la oada și zură psăn și ziră. Pe București, la aia multă și Constanța. Vine răvziră, nu știu, nu-ți descurcară, nu știu care e situația și nu am cu care armân eu, tu armânii sunt în legătură. Nu prea sunt puțini. Studenți, armaseră mulți studenți, dar cei toți sunt ori iațări, ori cu stomatologi, ori nu știu ce și nu prea am cu ei legătură cu afaceri zburăsc. Ok. Noi îți urăm, cum zici, Dana, vrea să iene lucrurile ambar și că n-apruchem tura de bitisită și tu bitisită avem niscânte întrebări de cafi oaspi. Va te întreb prota, ți zbor armânescu țarii care? Zbor armânescu. Multe zboară. E bună și care ține prota tu. Eu tot la mult să spun, eu țin minte de când eram 2 ani încoa, la 2, 3, 5, 10 ani, țin minte mult mai mult decât anul trecut. Ce se întâmplă? Și de mic când zburam, mult îmi avea care zborul Livendu. Când zbura, aveam un lali și când inea la noi, inea cu cal. O altă coară era el, cu cal inea, de la Dandani. Primul era cu familia noastră care de pisi și era dascal. Și după el la cățară, verii mamăr ca mine cu vreo 6-7 ani ducă la facultăți, până atunci nu, până atunci unul la oi, unul la vaț, unul la cai, așa era. Și știu când inea el și după aia eu, pe ora de lice, când aveam inii tega, Livendu. De lice era, după aia și eu țin înseamnă Livendu. Deci ți-l zbor mult în Buhari, din Nicnica,
Este un zbor umșat. Mi-aștine ai doi fciori livență. Zbor umșat, da. Și fciorii mei, eu pot fciorii mei zic că sunt livență, da. Așa este. Altul zbor, multe zboară sunt tu. Unde te întrebăm? Nu te băgăm zori cum am mulți tora. Și zborul, ți-au zbor tot la baba în Luțea. Altfel voi să spun că eu cu baba mea, care nu știa limbă vărgărească, știa mașa armâneaște, băna 104 ani, eu până la 14 ani, eu dormeam cu ea. Deci eu de multe ori, că mi-are mâncat ceva, nu spune lucrurile fel. Eu când muria, eu nu puteam să mi dăsesc cât plâmșul. Tati mi trazează și mai nu țărșine, trebuie să bărbat la 30 de ani. Ea când muri, eu aveam 19. Și nu că nu vreau și mama. Mama când muri, plâmșul, dar nu plâmșul și multul. Și ea tot ne înțățea baba și când mi duceam la sculii și când închiseam iuva, îngătan. Și zborul ăsta îngătan, și iar masă îngătan, un zbor bun, zbor care... Așa îngătan este este un zbor mult umșat. Zbor umșat, când știi urechi și așa tu praxă când îl ai, da. Și că luai tu minte de la baba, de la Maia. Mai ales, da, de la Maia, da. Da, o întrebare este legată de cântic armonesc cu țarii Hari. Cântic armonesc până fum la noi acolo, cântic care îi cânta aușii, vă spun eu, din mic când eram, iar masele ței cântic tu minte, tu Valea de Ianina și Crec, Johnny Crec, care și nică ne-au Hari, și după aia când vine la Tormanii, multe cântiți în Neabură Hari, mai ales cântițele care le fiații Dani Peanci, care ești nipotul meu, că măsă de la Sărcăceană e verișoara mea, și multe cântiți sunt care ne-au Hari, armănești mulți, nu pot să spun ețel sau ețel, multe cântiți, toate. Maca va să ne minte ațel cu Valea de Ianina, la Valea de Ianina. Valea de Ianina, da. Și că lipsește și smăcăm, ți măcare armânească țarii Hari. Măcare armânească, iar vă mi torn nu la Maia, vă mi torn la mama. Mama care ne-a dat măcare, nu m-aș temiri. Din noi, da, eu n-ai multul care uream, pită cu praș. Pita de praș. Armânească, pe armânească. Acum adraua, dar cu caș și fără caș. Nu, fără caș. Tu mesi are maș, tu mesi îți bagă... Ațea cu călcâni. Cu caș și cu călcâni, da, de țea, da? Și dacă mi tornul manii când eram, baba când armâneam noi ținții ciormaca eram, și mai amărât și ne-a dat ghelă de farină. Dacă îmi spun la tine, am măcat și eu de ațea și îmi părea mult bună. Da, mult bună, da, și țea ne-a dat Ora voastră spunem a ghislor smăcă ghelă de farină, nu știu. Hai. Ce natară cu ea. Da. E mult bună și mult nostimă și ghela de farină. Nu are zis să vără până în ora de ghela de farină, așa că ne hărsim că o adăsești tine tu moabeti. Să știi că e bună, da. Cu mine criza asta alimentară s-ar putea iară să cățăm să dăm ghelă de farină. Hăriosti moabeta de tora seara, mi-a ajunsim tu bitisită, cum zici, lucru în bar și sănătate multă, zbăneți n-ai cât Maia ta, care bână 100 și cama de ani. 4, da. 4 și să te hărsești de taifă și de nipoți, a ți-ai aitora, a ți-ai vazină și să ne vedem cu ghine și tu alte arăți armănești. Haristo multu tima beta de tora seara, haristo și amotritorilor a noștri. Va ne vedem alantă stămână, joi, cum știți, ora 7, ora 8 de seară, cum v-ați poate oaspiliți o la avem atunțea. Seară-mi și atâtituți. Haristo, Flori și să ne vedem cu ghine. Oară bună. Oară bună.